Hai, Bin Laden, spune-i. Bună seara. Auzi, evenimente de azi noapte. Alo, bună seara. Radu Șovarcă. Sport TV. Prost TV. Sport TV, nașu. Ultima știre. Mondenă. Aseară, la cheful organizat la Răzbat, cu ocazia celor două sfinte, numai sfinte, nu sunt ele mării, cu pălării, nașul care mi-a ținut de prețele alea care el le zice lumânări, a venit cu uscra. Băi, fraților, băi, fraților, băi. Auzi? Vă spun, dacă ați pomenit așa ceva, o... Vezi că sparge ecranul. Așa. Tot la spart, până la urmă, tot la spart. Iuliana, uite-te mă cum, că n-ai mă, Deci, mai mamă, nu știu. cum vă spuneam. Și acum să-i luăm un interviu Cuscului. Ia bagă-te aici, Cuscule. Bagă capul aici în cadru. Bagă-mă într-un colț undeva. Așa. Ia zi, domnul Cuscu. Unde le-am? Cum e cu Cusca? Bună, bună. Știe. Dar n-așa știi? Nu știe. Ia uzi, nașă. Celule. Cum mă oprești tu? Băi, voi n-ați văzut că toate interviurile se iau cu reluări, cu dragi, stop cadru? Bate-mă și tu din alea. Știrile politice peste 10 minute. Pauză. Publicitate. Și acum apare nașul și face publicitate la bere Ursus. Pierdut știrile, măi, de la mine. Da, băi. Cu televizor. Uite, bă, publicitate. Bai așa. Ăsta e spotul publicitar, băi. Dacă beți bere Ursus, așa pățiți. Nu. Pune-o în fața burții, mă, pune-o în fața burții. Un spot publicitar. În fața burții. Așa. Bere Ursus. La burta lunașul. Dă-ia capul, nu te doare, doar nici pula nu e tare.